Salutare! Astăzi am să vă fac un anunț. Dacă ați văzut un băiat, primiți una din aceasta făcută de mine, ala Alex. Sunt jrăscopitori. Dacă l-ați văzut, pac, îi dați un pumn în față cu asta. Nu chiar în față, în burtă, aici, în gât, în gât, că vezi un ucigaș, în burtă, dar tot vezi un ucigaș. Așa că anunțul este să îl bateți. Nu cu acestea, eu cu acestea. Pentru că am prieteni și o prietenă și mi-a furat prietena, dar sunt iubit, așa că nu-mi place de ea. Îmi place de o colegă de acolo, așa că dați un mare like la acest video și abonați-vă la canal. Și salutare! Adică salutare!